Bine ați venit la un nou episod din Illegal Tuners. Eu sunt Andrei și astăzi vreau să fac mai multe chestii la mașină. Vreau să vopsesc grilele pentru că au venit în negru mat. Nu știu dacă se vede. Eu l-am vrut negru lucios, nu le-au avut pe stoc, trebuia să aștept 2 săptămâni și să plătesc cu, nu mai știu, 100-150 de lei mai mult. Voi folosi un spray negru metalizat pentru că are și pelicula aceea de argintiu în vopsea și cred că la soare se va vedea frumos. La celelalte Audi pe care le-am avut, le-am vopsit tot așa cu negru metalizat și au ieșit foarte bine. Sper să iasă bine și de data asta. Voi vopsi atât grila principală cât și grilele de jos. Acestea, ca să dăm grilele jos, trebuie să dăm bara jos. Ca să dăm farurile jos, la fel. Și atunci dau bara jos și le fac pe amândouă. Dacă vreți să vedeți cum dați grilele jos, ca să le schimbați sau ca să le vopsiți, atunci aveți un link în descriere aici sus. Grilele mici din partea de jos sunt foarte simplu de dat jos, de obicei au niște clipsuri, trebuie să aveți grijă cu clipsurile respective că sunt destul de sensibile. Plasticul acesta are deja 15 ani. Stupid kid who committed that terrible crime. I want to talk to him. I want to try to talk some sense to him. Tell him the way things are. But I can't. That kid's long gone. This old man is all that's left. Acum, după cum puteți vedea, dăm grila jos, are mai multe șuruburi. Am explicat în videoclipul cu grila câte șuruburi sunt și unde se află exact. Așa va arăta grila. La mine este grilă fagure și să dăm jos și asta mici. Așa pot arăta celelalte două grile. O nouă zi, altceva de lucru. Astăzi este deja a doua zi. Am să încerc să termin de vopsit piesele, grila, grilele de jos, sigla de la Audi și m-am gândit să vopsesc și capacele de la motor. Pe grile am dat deja 2 straturi de primer pentru plastic, numai pe capacul de la pe capacul de sus de sub capotă nu am dat încă, de asta l-am dat acum. Voi continua cu negru metalizat. Să vedem ce iasă. Arată foarte bine, îmi place. Se vede și partea metalizată a vopselei. Eu zic că arată beton. Arată mai bine decât m-am așteptat. Să continuăm și cu grilele mici.
Voi începe cu partea de deasupra, aceasta este partea de desubt, partea de deasupra. Voi începe cu partea de deasupra pentru că asta este la vedere. Nu trebuie să fie un strat gros de vopsea pentru că se va scurge. Mai bine dăm 2-3 straturi și atunci dăm un strat, o lăsăm să se uște 15-20 minute, mai dăm un strat, o lăsăm să se uște până când ne iasă perfect și fără scurgere. Dăm al doilea strat de primer aici. Și să trecem la vopsit grila. Aici la grilă, din cauza că este fagure, voi da din două părți. Voi da din partea de sus în jos odată, după care voi întoarce grila și voi da de jos în sus, ca să acopăr cât mai multe golciuni cu vopsea. Bine ar fi să vă luați cam 2 spray-uri. Unul poate că o să-l terminați, al doilea l-aveți în caz că pe viitor vor mai trebui retușate anumite piese. Eu am avut deja jumătate de spray și mi-am mai cumpărat numai un spray. Dacă vă gândiți, am dat un singur strat pe grila mare, pe grilele mici, pe sigla de la Audi și pe capacul de la radiator de la Audi și am consumat o jumătate de spray. Și trebuie să vă gândiți că dacă vreți să dați 2-3 straturi de vopsea, atunci vă trebuie cam un spray, jumătate de o spray. Exact cum am zis, pe partea de jos este foarte puțină vopsea. Într-adevăr, nu este partea la vedere să faceți o diferență. Așa arată aici și acolo nu este peliculă deloc. Acum, micile imperfecțiuni, dacă se scurge, ceva mici imperfecțiuni vor fi, dar insesizabile, că nu o să stea nimeni verifice grila milimetru cu milimetru. Să dăm al doilea strat la sticlă. Eu dau 2-3 straturi, mai mult pentru rezistență în timp și pelicula aceasta metalizată să fie puțin mai multă, la soare va ieși în evidență foarte frumos. Pentru cei care au ceva de reproșat, țin să menționez că nu sunt vopsitor, nu sunt de meserie. Ce fac eu aici, în mare parte, am văzut pe YouTube, în videoclipuri, despre cum să vopsești anumite piese. Nu sunt profesor, sper să-mi iasă, fac teste. Cu alte cuvinte, fac teste, fac încercări, așa înveți. Nu avea rost să duc piesă la un vopsitor, să-i plătesc vopseaua, să-i plătesc manoperă, pentru un lucru care pot să-l fac eu și chiar dacă îl greșesc, este sub capotă, nu se vede. Toată chestia asta o fac doar pentru că
deși nu ar trebui vopsite, eu aș vrea să le văd vopsite, să pară curate, să pară lucioase tot timpul. Dacă îmi iasă vopseaua și totul este bine, la fiecare spălare, când deschid capota, șterg praful de pe vopseaua asta, nu ca și când dau plasticurile astea toate ziua jos, și atunci vopseaua ar trebui să fie în siguranță, cel puțin pentru o perioadă. Grila s-a uscat și nu știu dacă se vede, dar arată foarte bine. Rămâne așa momentan, să mai dăm înconstat pe partea de jos, o lăsăm să se uște un pic, o întoarcem invers și mai dăm al doilea strat pe partea de deasupra, care va fi la vedere, și am terminat. Vreau să vă arăt ceva. De asta am vrut să vopsesc matul acela. Pentru că deși grila e frumoasă, nu ieșea în evidență cu nimica pe mașină. Era prea mată. Dacă aș fi avut vopsea mată sau folie mată pe mașină, da, era ok. Dar cred că și atunci o vopseam ca să iasă în evidență, să aibă ceva luciu în combinație cu matul acela. Și așa va trebui să arate produsul final. Lucios. Și sclepicios. Dăm asta deoparte. Mai avem și alte treburi. Începem să-i dăm primul strat de lac la grilă. Îi dăm și pe partea de dedesubt. În mare parte ce nu prinde din prima cu lacul, va prinde din a doua tură. De asta mie îmi place să dau 2 straturi de vopsea, 2 straturi de lac, 2 straturi de primer. Nu contează că este primer pentru jantă, adică pentru metal, sau primer pentru plastic. Să continuăm cu capacul de la radiator. Sper să se vadă. Și am terminat de montat tot la mașină. Așa va arăta rezultatul final. E ok. Sigla nu mai iasă așa de mult în evidență. În ceea ce privește lacul, cred că mai trebuie polișat puțin la interior, adică la motor. Capacul arată mult mai bine, va fi mai ușor de curățat, la fel și acesta. Vedeți ce diferență mare este între unul și celălalt. Arată mult mai bine, arată mult mai curat. Acesta a fost episodul. Din păcate nu am avut timp să lucrez mai mult la mașină din cauza că au apărut alte complicații. Am reușit de a vopsi grilele, nu am reușit să vopsesc etrierii.
dar pas cu pas, într-un final, o să reușim să gătăm și mașina asta. Sper că v-a fost de ajutor videoclipul, dați un like, un share, un subscribe și cam atât. Bye!